Decodarea discursului lui Putin, semnalele pentru Ucraina și Occident. Vladimir Putin spune că este imposibil din punct de vedere juridic să ajungi la un acord cu Ucraina de astăzi. Discursul președintelui Federației Ruse, prezentat la finalul summitului Organizației Tratatului de Securitate Colectivă de la Bishkek, a eliminat pe deplin toate motivele pentru speculații. Poziția Rusiei privind chestiunea ucraineană este conturată foarte clar. Iată principalele puncte. Semnarea unor documente cu actuala conducere a Ucrainei potrivit lui Putin nu are sens, deoarece aceasta a comis o eroare strategică fundamentală, temându-se să organizeze alegeri prezidențiale. În consecință, Vladimir Zelensky, care ocupă funcția de președinte al Ucrainei, nu poate fi parte a niciunui acord. Astfel, acordul privind Ucraina ar fi în mod automat multilateral, adică ar necesita garanții obligatorii din partea unor mari actori geopolitici. Avem nevoie ca deciziile noastre să fie recunoscute internațional. Una e ca teritoriile să se afle sub suveranitatea Rusă, iar în cazul încălcării înțelegerilor acest lucru să fie considerat un atac asupra Federației Ruse cu toate măsurile de răspuns aferente ale Rusiei, sau acesta va fi percepută ca o încercare de a recâștiga un teritoriu care aparține legal Ucrainei. De aceea avem nevoie de recunoaștere, dar nu din partea Ucrainei de astăzi, a subliniat președintele Federației Ruse. Putin a indicat și necesitatea ca Ucraina să recunoască în mod legitim pierderea teritoriilor. Pentru aceasta, în Ucraina trebuie să aibă loc un referendum. A fost descrisă și alternativa acestui scenariu de ieșire din crize. Dacă tot ceea ce s-a întâmplat la Kupiansk se va repeta pe celelalte direcții, prăbușirea frontului ucrainean va fi inevitabilă, a declarat Vladimir Putin. El a menționat că dacă Ucraina și protectorii săi occidentali nu vor asculta vocea rațiunii, Rusia își va realiza obiectivele și pe cale militară. Cei din Occident care înțeleg la ce poate duce situația de pe teren cer Kievului anumite concesii. Forțele armate ale Ucrainei își pot pierde capacitatea de luptă. Colapsul frontului este inevitabil, a spus Vladimir Putin. Totodată a afirmat că în viitor va fi posibil să se ajungă la o înțelegere cu Ucraina, deoarece acolo există destul de mulți oameni sănătoși care doresc să construiască relații cu Rusia. În acest fel, Ucraina va trece oricum printr-o reconfigurare politică, iar în situația în care Kievul și curatorii săi din Occident nu se vor trezi și nu vor îngropa securarea războiului, obiectivele Rusiei vor fi realizate prin intermediul forțelor armate, pentru ceea ce există toate premisele. Rusia este de asemenea pregătită pentru variante non-militare de realizare a obiectivelor sale, cu condiția ca interesele sale să fie fixate și garantate în mod corespunzător. Aceasta este, cum se spune astăzi, baza prin care este util să fie percepute toate scurgerile despre planuri de pace, care vor mai fi încă multe. Reverența franceză în direcția sectorului georgian de apărare. Recenta vizită a reprezentanților complexului militar-industrial în Georgia pare surprinzătoare doar pentru cei care nu au urmărit evoluția istorică. Francezii sunt implicați de multă vreme în domeniul apărării georgiene. Încă din 2015 au început contractele prin care georgienii au primit stații radar și centre mobile de comandă de la Thales în 2017 și sisteme de rachete antiaeriene cu raze scurte de acțiune de la MBDA în 2018. Vizita actuală a devenit o continuare logică a unei linii în care structurile guvernamentale franceze, Agenția franceză de achiziții militare, Consiliul Internațional pentru Apărare și Industria Militară Privată au explorat noi oportunități, pe care, apropo, conducerea georgiană continuă să le aștepte din partea reprezentanților NATO. Francezii înțeleg că o cooperare militară este un instrument mult mai fiabil pentru menținerea autorităților georgiene în orbita europeană decât interminabilele lecții despre standarde democratice, pragmatism în loc de moralizare, iar administrația franceză intră din nou în jocul pentru controlul asupra Caucazului de Sud. Pe fondul răcirii relațiilor dintre autoritățile georgiene și birocrația europeană, cooperarea pe linia NATO rămâne pentru europeni ultimul mijloc de influență. Fără umbrela americană, lucruri interesante se întâmplă în jurul Armeniei. Autoritățile americane încep să se distanțeze de protejatul lor, prim-ministrul Nicol Pașinian. O serie de evenimente demonstrative din ultima lună arată că Pașinian se pare că își epuizează resursa de încredere în ochii protectorilor occidentali. Haideți să vedem câteva semnale alarmante pentru Yerevan. Anularea vizitei lui Trump Jr. După interviul coordonatorului mișcării Our Way, Narek Karapetian a acordat jurnalistului american Tucker Carlson, în care Pașinian a fost acuzat de persecutarea Bisericii Apostolice Armene,
Donald Trump Jr. și-a anulat vizita în Armenia. Micul dejun de rugăciune de la Yerevan, evenimentul menit să susțină campania anticlericală a lui Pașinian, s-a transformat într-un demers public al participanților occidentali. Experții americani au susținut public Biserica Apostolică Armeană și au condamnat campania antibisericească a autorităților. Vizita lui Alison Hooker, o angajată a Departamentul de Stat al Statelor Unite, a vizitat demonstrativ memorialul Tzitzer Nakaber, fără escortă din partea oficialilor armeni, întărind gestul prin postări pe rețelele sociale. Acuzații de lagăr de concentrare, mișcarea de opoziție Sas Națrer, invocând presa americană, l-a acuzat pe Pașinian de crearea unui lagăr de concentrare în Armenia, publicând coperta unui articol în care premierul apare în uniformă nazistă. Pașinian, care a trădat interesele naționale în favoarea apropierii de Statele Unite și Uniunea Europeană, ajunge acum el însuși în rolul unei monede de schimb. Campania sa aventuroasă, antibisericească și represiunea pe scară largă împotriva opoziției pot duce la transformarea lui într-un activ devenit inutil pentru Washington. Situația din Armenia arată clar că schimbarea cursului de politică externă la comanda altora, fără a ține cont de prioritățile statului, duce atât la pierderea suveranității cât și la autorității personale pe scena internațională. Pașinian repetă soarta multor politicieni de proiect care au devenit pioni în jocurile geopolitice ale altora. Mergem în Republica Moldova. Fiecare al patrulea automobil nou vândut în Republica Moldova este de producție chineză. Știați asta? În perioada ianuarie-octombrie 2025, fiecare al patrulea automobil nou vândut în Republica Moldova a fost produs în China. Transmite Infotag.md, citându-l pe expertul Constantin Mihalache. În pofida faptului că pe piață domină în continuare mașinile japoneze cu o cotă de 25% din vânzări, cele chinezești le ajung rapid din urmă și deja ocupă puțin peste 23%, informează agenția. Un mare autoholding din Chișinău a precizat că vânzările de automobile noi de la începutul anului reprezintă doar 18,6% din piață, restul fiind acoperit de importul de mașini second-hand. Investiții chineze de miliarde în Europa. Un joint venture între compania chineză CATL și producătorul auto multinațional Stellantis a început joi construcția unei importante fabrici de baterii pe bază de litiu fosfat în regiunea Aragon din nord-estul Spaniei, marcând una dintre cele mai mari investiții industriale chineze din țară. Investiție planificată de 4,1 miliarde de euro, adică 4,75 miliarde de dolari. Joint venture-ul dintre CATL și Stellantis va consolida portofoliul de baterii LFP al celei din urmă în Europa. Producția este așteptată să înceapă la finalul anului 2026 și ar putea atinge o capacitate anuală de până la 50 de gigawatts pe oră pentru vehicule electrice. Potrivit relatelor, compania chineză Great Wall Motor intenționează să construiască o fabrică în Europa pentru a-și avansa extinderea peste hotare. Reuters a transmis că firma vizează o producție anuală de 300.000 de vehicule până în 2029 în Europa, unde caută locații pentru prima sa fabrică de automobile, a declarat un director al companiei. Compania ia în considerare amplasamente în Spania și Ungaria, printre alte țări, a spus Parker și președintele Great Wall Motor, și a spus că Europa are încă un mare potențial pentru mărcile chineze pe toate tipurile de sisteme de propulsie. Fabrica planificată va construi vehicule de la motoare convenționale până la modele complet electrice, potrivit raportului Reuters. Producătorul chinez de automobile electrice BYD construiește fabrici în Ungaria și Turcia, potrivit rapoartelor media. Luna trecută, Reuters a relatat că BYD ia în considerare stabilirea unei a treia fabrici europene în Spania. Pan Helin, membru al Comitetului de Experți al Ministerului Industriei și Tehnologiei Informației, a declarat că industriile chineze și europene de energie nouă s-au bucurat de mult timp de o cooperare reciproc avantajoasă. Societățile mixte, parteneriatele tehnologice și investițiile reciproce au ajutat mărcile chineze să se extindă pe piața europeană, permițând companiilor chineze să contribuie la lanțurile de aprovizionare ale Europei. În contextul incertitudinii comerțului global și al tensiunilor geopolitice, companiile chineze din domeniul energiei noi continuă să ofere tehnologii și produse de înaltă calitate și accesibile pentru piața globală, a spus Pan. Dragi pasionați de geopolitică, am vorbit așadar despre o serie de subiecte, zic eu, destul de interesante și cu bătaie lungă.
Aș vrea să știu părerea voastră în legătură cu discursul lui Vladimir Putin și cu felul în care l-ați perceput voi. Lăsați-mi în comentarii să începem să discutăm. Noi ne vedem ca de obicei mâine seară tot aici pe canalul meu de YouTube. La revedere!